Fiind unici responsabili de refacerea sistemului de apă și canalizare din oraș, constructorii de la Pfeiffer sunt incriminați de problemele întâmpinate la lucrările din zonele Mărășești, izvoarele cetății, tronsonul Zamca și strada Luția, toate fiind executate defectuos și fără niciun fel de semnalizare. Edilul local promite totuși că va soluționa problemele cât mai curând. La ultimul proiect, cel pe apă și canalizare, o spun cu toată sinceritatea, dacă această firmă care se cheamă Pfeiffer, dar înțeleg că sub ea sunt o puzere de contractant, subcontractant, dacă ar candida la titlul de așa nu se lucrează, ar lua locul întâi fără niciun fel de problemă. Și le-am dat doar câteva cazuri, izvoarele cetății, Nicolae Iorga de la gară, strada Mărășești, tronson Zamca, strada Luția, unde, vă spun, am trecut și în această dimineață pe acolo, cald după pătop. Apă, mizerie, nesemnalizare, vă spun, poți să ia oricând titlul, așa nu se lucrează.